Deci soția spune că sfărăiți, nu? Da. Păi să știți că puteți rezolva problema printr-o metodă minim-invazivă, nici nu e nevoie de spitalizare. Noi suntem de la Clinica Aurelia Dr. Daniela Ionescu, care la moment este la București. Pe 18 aprilie deschidem aici, la Brașov. Am vrea să vă invităm, dacă doriți să rezolvați problema, veniți la un consult și în cazul în care este necesar, faceți și o intervenție ca să faceți soția fericită și pe dumneavoastră, O nu? carte de Vă dau vizită, o carte de vizită, aici e numărul de telefon și datele de contact, bine? Vă mulțumesc. Vă așteptăm. Atunci. O zi frumoasă.